la echilibru. Aș vrea astăzi să vorbim despre codependent. Pentru că dacă tot am vorbit despre familia toxică și dimensiunile ei, este clar că familia toxică nu poate apărea în condițiile unor relații normale și sănătoase. Cum spuneam și în edițiile anterioare, este necesar să fie cel puțin o persoană cu tulburare de personalitate pentru ca relația toxică să existe. În absența tulburărilor de personalitate avem relația sănătoasă. Poate să fie mai plăcută, mai puțin plăcută, cu dificultăți, cu împiedicări, ridicări, restructurări de relație și de pattern de funcționare. Însă nu ajunge să fie toxică. Adică ambii parteneri progresează, au confort în relație și sunt mulțumiți de viața lor. Ca atare, se vede, sunt mulțumiți, progresează, evoluează și pe plan personal, nu doar în relație, care trebuie să evolueze, pentru că are etape prin care cei doi parteneri de cuplu trec, atât individual, prin vârstă, prin copii, prin schimbare de joburi sau de casă. Și mai departe de atât este relația în sine care evoluează și are etapele sale de sine stătătoare. Dar cum spuneam, în relația toxică lucrurile nu stau deloc astfel. Caracterizând-o ca un lucru tipic, lucrurile se evolueze foarte repede. În 3 luni de zile, 4 luni de zile ne-am căsătorit, ne-am văzut, ne-am îndrăgostit, suntem unul pentru celălalt, nu putem trăi unul fără celălalt și în 4 luni de zile ne căsătorim. Ce să mai așteptăm atâta timp? Sunt convinsă că vă sună familiar acest lucru. Pe de altă parte, știm foarte bine că în toate aceste relații apar o grămadă de lucruri după aceea în care partenerii spun: eu n-am știut acest lucru despre celălalt. Lucru care niciodată nu este primit bine, nu este plăcut, nu este satisfăcător și în niciun caz nu ajută relația. Ca atare, ca să existe această dinamică pe repede înainte, trebuie să am o structură de personalitate disarmonică, adică lucrurile nu merg așa cum ar trebui. Etapele de seducție, de cunoaștere, unele dintre ele sunt bypassate, sărite, altele pur și simplu sunt luate pe repede înainte. De cel mai multe ori oamenii spun că au senzația că au trăit 10 ani într-un singur an de relație. Au impresia că se cunosc de o viață și toate lucrurile ori deja s-au mai întâmplat, ori este atât de familiar după 2 luni de zile ca și cum totdeauna a fost la fel. Nu vorbesc aici despre deja vu-uri, ci vorbesc despre sentimentul de familiaritate. Cum spuneam, o persoană cu tulburare de personalitate. Însă, o persoană cu tulburare de personalitate nu poate funcționa cu o persoană normală, o persoană cu dezvoltare tipică, sănătoasă, armonios dezvoltată. Pentru că o persoană armonios dezvoltată spune ce-și dorește, spune ce așteptări are, spune ce e normal să se întâmple. O persoană armonios dezvoltată în perioada de seducție în care toate lucrurile merg pe repede înainte spune: este prea repede, hai să ne mai cunoaștem puțin, hai să mai așteptăm puțin. Atenție! A cunoaște și a aștepta, adică a frâna viteza, nu presupune distanță. Pentru că am mai auzit persoane care vor să evolueze în relație și celălalt spune: nu, hai să mai stăm. Dar eu nu vorbesc despre această situație acum, pentru că una este persoana echilibrată, armonios dezvoltată, care are nevoie de timp să cunoască, timp care folosește la dobândirea încrederii, afecțiunii și siguranței în relație privind partenerul sau partenera de cuplu, versus persoanele care au o incapacitate de atașament emoțional și atunci preferă să stea la distanță, cum este atașamentul evitant, sau
persoanele care au o frică de intimitate și atunci de fiecare dată când partenerul se apropie, ele fug mai departe. Și aici avem atașamentul evitant, dar și anxios, inclusiv combinația dintre celelalte două. Ca această grabă a cunoașterii, a insistențelor de a face multe repede, ca relația să sară peste etape, nu e nevoie să ne cunoaștem, știm deja totul unul despre celălalt. Dacă știi unde locuiesc, știi ce fel de om sunt. Dacă îți spun eu că sunt om bun, tu trebuie să mă crezi și să mă crezi 100%, trebuie să nu fie niciun dubiu, deci putem să mergem mai departe, am bifat-o pe asta. Ca să poată să accepte acest lucru, trebuie să existe niște caracteristici. Ca de exemplu, ori este foarte naivă sau naiv, că se aplică în mod egal și bărbaților și femeilor. Există naivitatea aceasta bazată pe un vis anterior, din copilărie sau din vârsta adultă, tânără, depinde. Că dacă este tânără, este și oarecum normal să existe această naivitate. Există și suprapunerea pe visul îndrăgostirii de la prima vedere și s-au văzut și toate au mers bine și frumoase până au murit împreună, evident. Pentru că aceasta este cea mai comună fantezie și inevitabilă tuturor. Nimeni nu-și dorește, cel puțin la început, să aibă multe relații eșuate una peste alta, nici măcar psihopatologia. Ca atare există această fantezie a iubirii totale și perpetue pentru totdeauna, odată și pentru totdeauna. Bun, deci o cauză poate fi naivitatea, lipsa de experiență sau acest vis al iubirii absolute. Pe de altă parte, poate să mai fie și o vulnerabilitate în relații. Când vorbim despre această vulnerabilitate în relații, avem în vedere persoanele care au crescut în familii toxice. Iar pentru ele, asta este normalitatea. Tot ansamblul lor de viață, tot ansamblul de relații a fost supus eșecului, a fost supus suferinței, neputinței, fricii chiar, amenințării, în sens de amenințare și pericol. Și în sfârșit găsește acest individ sau individă care îi oferă absolut totul și se simte extaziat sau extaziată. În sfârșit cineva îl bagă în seamă sau o bagă în seamă așa cum și-a dorit să fie văzută sau văzut. Cred că aici majoritatea dintre dumneavoastră se recunosc. Însă, una este să am impresia că sunt băgat în seamă și că altcineva ține la mine atât de mult încât își dorește să știe totul despre mine și își dorește să-și petreacă tot timpul liber cu mine. Alta este doza de control. Pentru că am vorbit și în edițiile anterioare, dar am impresia că nu am subliniat-o suficient de clar. Când îmi pasă de cineva, nu trebuie să știu tot timpul unde este. Când îmi doresc să petrec timp mult cu cineva, asta nu înseamnă că absolut tot timpul pe care îl are persoana cealaltă trebuie să mi-l dedice mie. Pentru că asta este fuziune, asta este închidere într-o bulă, doar a noastră, doar noi doi și nimeni altcineva. Și mai mult decât atât este control. Pentru că nu închid în bulă decât dacă am nevoie să dețin controlul, decât dacă persoana cealaltă trebuie să-mi aparțină ca un obiect de la mine din casă. Îmi aparține, ca atare stă la mine în casă și trebuie să știu tot ce se întâmplă cu obiectul respectiv. Da? Pentru că am spus că vreau să vorbesc despre codependență. Aduc în vedere aceste caracteristici, naivitatea și, în sfârșit, sunt văzut, în sfârșit cineva mă tratează așa cum merit sau așa cum mi-aș dori. Codependența este
creată și susținută de persoanele cu tulburare de personalitate, persoanele disarmonice sau psihopatia. Dacă a trăit-o în copilărie, ajunge la vârstă de adult să trăiască codependența, starea de codependență. Suntem noi doi în fuziune. Ce spuneam că fac părinții și în mod special mamele versus de copiii lor, mamele cu tulburări de personalitate, evident, versus copiii lor. Tu mi-aparții, tu trebuie să fii al meu, tu trebuie să faci tot ce spun eu trebuie să știu tot ce faci tu nu respiri fără mine, tu nu existi fără mine. Ca atare, copilul învață că trebuie să existe o instanță superioară de autoritate care să-i spună ce să facă, ce să gândească, ce să simtă și nu care cumva, sub nicio formă, să supere autoritatea, să nu o deranjeze cu nimic. Nici măcar cu o privire, nici măcar cu un plâns atunci când suferă, nici măcar cu o nevoie de prezență. Pentru că copilul nu are drepturi, nu are nevoi, nu are dreptul la nevoi din perspectiva adultului părinte. Ca atare, un astfel de copil crescut la vârstă de adult tânăr sau adult întâlnește o persoană care în sfârșit îl vede așa cum e. Și culmea, îi se pare și minunat. Păi de la nu existi fără mine la ești minunat, ești extraordinar, este ca de la cer la pământ, iar reacția este ca și cum ar primi tot ce și-ar dori vreodată. Este ireal de frumos. Cum ar putea să spună nu la asta? Și consimte pentru că acest partener sau parteneră care spune eu te văd, pentru mine ești extraordinar sau extraordinară, pentru mine ești tot ce am nevoie și noi doi vom fi noi doi împotriva lumii, noi doi unul singur. Nu contează lumea, nu contează nimic. Este exact ce i-a lipsit în toată viața sa. Ca atare, ajunge să creadă și să se agațe atât de mult de această idee încât este în stare să riște totul și să lase la o parte totul. De exemplu, mame în relații de cuplu nesatisfăcătoare pleacă și își lasă copiii acolo și pleacă doar pentru această fantezie. Mai mult decât atât, creează dependență. Nu poate să renunțe indiferent ce îi face, pentru că rămâne agățată în această fantezie a iubirii totale și extraordinare, care în sfârșit se întâmplă, care în sfârșit îi aparține. Singurul lucru care îi aparține în viața asta. Dar lucrurile nu stau doar așa, pentru că dacă ar fi stat așa, orice psihopatologie ar fi găsit o pereche extraordinară în codependent. Dar nu stau chiar așa lucrurile, pentru că, după cum am tot discutat, psihopatologia este extrem de instabilă, incapabilă să ofere coerență și stabilitate. Dar codependența a învățat caracteristicile psihopatiei ca atare. Le recunoaște instinctual la orice posibil partener sau parteneră care deține aceste trăsături și a tras magnetic acolo ca să reproducă acest vis al iubirii absolute. Odată ce se conectează, începe lupta de dominare și putere, pentru că codependentul nu este un submisiv drăguț. Nu este, deși așa pare și așa se descrie ca fiind foarte blând, foarte deschis, foarte adaptabil la orice fel de condiții. Dacă partenerul vrea să stea în cap, stă în cap. Dacă partenerul vrea să plece la 1 noaptea în pijamale afară, pleacă la 1 noaptea în pijamale afară și se duce oriunde și face orice. Ei bine, teoretic ar trebui să meargă, practic nu merge, pentru că, exact cum am spus mai devreme, codependența învață caracteristicile psihopatiei, dar le învață
însușindu-și-le, devine și este o personalitate disarmonică. Fiind o personalitate disarmonică, ceea ce înseamnă este că are exact aceleași trăsături și caracteristici ca o personalitate disarmonică manifestă. Și fac această diferențiere pentru că diferența dintre o personalitate disarmonică manifestă, cum este de exemplu borderline-ul sau narcisicul overt, narcisicul overt, adică cel care este manifestat, expres, vizibil. Codependentul poate să fie și borderline, poate să fie și narcisic overt, poate să fie și evitant. Poate să fie oricare dintre acestea. Depinde ce tip de personalitate a avut părintele său, pe care și-a integrat-o, dar a ținut-o bine în frâu. Pentru că, pe de o parte, a crescut cu singurul model de personalitate disarmonică, pe de altă parte, n-a avut loc să manifeste altceva. Și ca atare, personalitatea disarmonică, ocupând tot spațiul din relație, copilul în dezvoltare n-a avut niciun spațiu. A învățat același lucru, a învățat să fie disarmonic, dar a învățat să fie un disarmonic tăcut. Ca atare, în relația cu psihopatologia, codependentul este acel om, indiferent, bărbat sau femeie, pentru că de multe ori este manifestă sau, să spun așa, mai prezentă la femei decât la bărbați, datorită rolurilor tradiționale, că femeia trebuie să fie supusă și bărbatul trebuie să fie activ și dominator. Din punctul meu de vedere, dar ar Domnul să nu mai dureze mult aceste prescripții de roluri, pentru că vedem încotro au conturat societatea și lucrurile nu stau bine în perspectivă de viitor. Pe de altă parte, așa cum stau acum, în principal sau în majoritate, codependenții sunt femei. Sunt și bărbați printre ei, cei care au avut mame narcisice și dominatoare, dar de principiu este asociată cumva femeilor. Ca să descriem un codependent sau o femeie codependentă, avem în vedere pasiv-agresivul. Nu-ți spune în față că s-a supărat, dar îți strântește ușa. Nu manifestă nimic când este nedreptățită, dar nu mai vorbește cu tine. Nu-ți spune că o deranjează, că ai întârziat când ai venit de la muncă și n-ai sunat-o să-i spui unde umbli și ce faci. Dar îți întoarce spatele, nu mai vorbește cu tine și te pedepsește, ca de exemplu pleacă de acasă fără să-ți spună unde, numai ca să vezi tu cum este. Codependentul este extrem de frustrat. Nu numai că este frustrat și că are tendința să manifeste exact caracteristicile psihopatologiei, ci mai mult decât atât, dacă întâlnește o persoană care refuză, ceea ce face este să-l constrângă să se comporte așa. Codependentul se infantilizează, adică avem acele femei care încep și se pisicește și se miorlăie și sunt foarte supuse și submisive în primul an de relație, în primii 2 ani de relație, în primul an de căsnicie. Pentru că ulterior, la prima întârziere de la muncă sau la primul refuz pe o activitate pe care a dorit-o, se schimbe foaia la polul opus și să se transforme în exact personalitatea disarmonică manifestă. Codependentul are această abilitate, că de aceea am și vrut să vorbesc astăzi despre codependent, pentru că de multe ori aud persoane care spun, nu era așa la început, de ce s-a schimbat pe parcurs? Cum poate să fie și să arate ca 2 oameni diferiți doar de la o ceartă, doar de la ceva care n-a mers ceva bine într-un singur moment, nu pe termen lung? E bine,
Codependentul are această capacitate să schimbe între personalități, între cea cu minte și cea activă-agresivă, cea pasivă-agresivă și cea activă-agresivă, în mod conștient. Și o schimbă așa când se consideră nedreptățit. Nedreptate la codependent înseamnă tot ce nu este conform principiilor sale. Ca de exemplu, dacă se gândește că este femeie și bărbatul trebuie să-i aducă bani, ea nu face absolut nimic ca să câștige acești bani, dar în schimb îi cere lui să câștige bani cât ei să nu-i lipsească nimic. În același timp în care se plânge că el nu este suficient de mult timp acasă să-i acorde atenție și ca atare ea, ca să le enerveze, se duce și cheltuie toți banii în mod irresponsabil. Lucru care pe el îl deranjează, el îi atrage atenția și ea spune că ea nu este animalul lui de casă și ea nu este sub controlul lui și ea poate să facă orice vrea pentru că ea merită banii ăia. Și una peste alta este vina lui pentru că nu i-a acordat suficient de multă atenție. După cum observați din ceea ce am descris acum, este o contradicție în termeni, în permanență. Se consideră nedreptățită pentru absolut orice. Dacă i-a venit în minte, pentru că vorbeam de infantilizare mai devreme și vreau să existe o imagine destul de clară a infantilizării. Infantilizarea înseamnă că nu numai că se comportă ca un copil, dar gândește și simte ca un copil. Infantilizarea este la fel ca victimizarea. În momentul în care ai intrat în rolul de victimă sau în rolul de copil, s-a șters cu buretele tot ce știa până atunci și este exact copilul de 3-5 ani sau victima care a fost abuzată, nu contează că n-a fost abuzată. Codependentul este acela care își schimbă formele în funcție de context. Este mult mai stabil în comportament decât celelalte tulburări de personalitate, însă, fiind o personalitate compusă, creată la fața locului, aș putea să spun, prin educație și mediu, din cauza contextului, are empatie și are capacitatea de a păstra constanța. Pentru codependent, dacă narcisicul plânge, se îl ia în brațe, îl pupă, poate plânge împreună cu el. Dar în momentul în care a încetat plânsul, ne-am întors la cerințe. Pentru că codependentul consideră că el se sacrifică, se oferă pe tavă, face sacrificiul de a renunța la sine pentru partener. Ca atare, partenerul este dator cu viața. Mai mult decât atât, este dator cu tot ce îi trece prin cap codependentului că ar trebui să aibă sau ar trebui să vrea. Este dator să-i ofere. De asemenea, codependentul este extrem de influențabil. Dacă se întâlnesc 4 fete la o cafea și una este codependent și relația era mulțumitoare până la momentul la care una dintre cele 4 fete spune că nu știu cum a alintat-o soțul ei și uite ce poftă i-a făcut, codependentul se va duce acasă și îi va reproșa partenerului că n-a făcut acest lucru de dinainte să-i vină ideea. Codependentul nu reușește să realizeze că celălalt este o persoană vie cu dorințe, așteptări, nevoi și limite. Codependentul nu pune niciodată limite. Oricine poate să-i facă orice, le acceptă, le duce cu prețul suprem de a renunța la sine. Tocmai de aceea, codependentului merge mănușă o relație cu personalitatea disarmonică. Este tot ce își dorește, pentru că numai în relația disarmonică
poți să-l enervezi pe celălalt până face o criză destul de mare, cât poți ca în partea cealaltă, de celălalt pol, să spui că ești victima supremă pentru că ți-a făcut nu știu ce. Iar în capul codependentului numai așa merg lucrurile. Numai așa. În acest permanent balans între agresor și victimă, roluri care se schimbă și care în permanență sunt oscilante și în permanență schimbă motivele. Poate să existe o ceartă, monstru, o părăsire, o acuzație de abuz și de viață intolerabilă doar pentru că nu vrea să-și pună cana acolo unde a zis ea. Până acolo poate să meargă. Vă dați seama că în relație cu o persoană normală, armonios dezvoltată, codependentul ceea ce face este să impună aceste rigidități, această luptă de dominare și putere, aceste jocuri psihologice de subînțelesuri, din pasiv-agresiv, cu pedepse, cu recompense, cu infantilizare, cu maturitate, până zăpăcește omul respectiv și când vede că nu-i merge, îl dă pe ușă afară la propriu. Tocmai de aceea caută patologia, pentru că împărtășesc aceeași nebunie. Știți că era vorba aceea, nu contează să-ți găsești jumătatea, contează să găsești pe cineva la fel de nebun ca tine. Glumesc, desigur, pe mine mă amuză multe din vorbele acestea aruncate așa în spațiul public, pentru că văd reacțiile și mulți oameni zic, da, așa e. Nu este așa. Însă, pe de altă parte, pot să observ cât de ample sunt aceste fenomene și totodată cât de periculoase sunt. Pentru că niciodată un astfel de cuplu nu poate crea un copil sănătos, pentru că n-au cu ce. Codependentul nu suportă relația sănătoasă. Se simte sufocat, blocat, chinuit, torturat, persecutat. Efectiv, face orice să scape de acolo, dar fiind codependent, trebuie, ca să poată să scape de acolo, să le enerveze pe celălalt atât de mult încât celălalt să se comporte ca o personalitate dezarmonică, ca să aibă un motiv să fie victimă. Și victimă fiind, are dreptul să plece. Codependentul este cel care îl constrânge pe celălalt să dezvolte tulburare de personalitate. Codependentul este exact ce spuneam, că într-o relație nu este doar unul de vină, ci sunt amândoi. Chiar dacă descoperim că există unul dintre parteneri să fie narcisic sau borderline sau compulsiv sau orice-o fi, cu siguranță, dacă avem o relație pe termen lung, celălalt este cel puțin codependent. Ca atare, de fiecare dată când psihopatologia are tendința de a avea acele pauze în care uită sau obosește sau pur și simplu este într-un time-out de la gândire, pentru că ei mai au asta, codependentul este acolo, pe fază, ca să-l împungă și să-l enerveze și să nu-l lase în pace. În relația dintre narcisic și codependent, pentru că asta a fost oarecum cea mai vehiculată și statistic cea mai mare probabilitate, narcisicul, dacă încearcă să facă ceva cu coerență pentru a păstra imaginea socială și a nu fi văzut ca un abuzator, codependentul este cel care îl provoacă în public în mod special ca să poată să scoată exact o criză. Codependentul este cel care atunci când narcisicul tace, codependentul vorbește și îl umilește și îl provoacă. Este adevărat, eu nu sunt de acord cu abuzul în nicio formă a lui și nu consider că victima
este vinovată de abuzul care îi se aduce. Dar atenție, codependentul nu este victimă. Codependentul este un agresor ascuns. Când este liniște, provoacă scandal. Când lucrurile merg bine, provoacă o ceartă, inventează o problemă, numai ca să existe ceva. Pentru că codependentul, la fel ca narcisicul și ca toate patologiile de personalitate, nu poate să creadă că este iubit și ca atare cere în permanență dovezi și dovezi și dovezi, sacrificii peste sacrificii, umilințe, orice care nu este normal și le cere în permanență numai pentru a-și valida că este important pentru partener. Adică om fi noi în dependență și în codependență, dar dacă nu e suferință, n-am făcut nimic, dacă nu e scandal și nu e traumă, n-am făcut nimic. Codependentul este mare amator de drame, mare amator, se hrănește din ele, trăiește pentru ele, îl fac să se simtă viu și nu este sadism, ci pur și simplu este această tendință pasiv-agresivă care la un moment dat devine și activ-agresivă doar ca să domine. Veșnic în concurență, veșnic în demonstrare, veșnic oarecum doi în unul, pentru că în afara cuplului, este întotdeauna mieros și minunat și cu minte și submisiv și pasiv. O dulceață, o minune. Dar în spațiu personal nu mai este la fel. Se transformă într-un agresor pasiv. Codependentul face să se simtă aerul din cameră ca o tensiune apăsătoare și amenințătoare. Poate ați recunoscut personaje din viața dumneavoastră, însă am vrut să fac diferența dintre ce înseamnă victima reală și codependentul, pentru că codependentul este mai aproape de psihopatologie decât de victimă. Victimei, chiar dacă este o persoană echilibrată, chiar dacă este o persoană cu vulnerabilități, trauma îi se întâmplă. Nu trăiește cu trauma. Persoana sănătoasă nu trăiește cu drama, nu-i place drama, fuge de ea. Astfel, în această poziționare a victimei, avem o diferențiere foarte clară și în relațiile toxice, dacă o relație este toxică și durează de 30 de ani așa, garantat avem codependență. Garantat. Sau altfel spus, sau mai corect spus, avem cel puțin codependență. Ca atare, dacă vrem să schimbăm ceva, trebuie să avem în vedere ambii parteneri cu nevoile lor. Cel puțin într-un timp util în care încă se mai poate face ceva. Din punctul meu de vedere, întotdeauna există cel puțin o șansă. Dacă nu la reparare sau la compensare, cel puțin măcar la liniște. Dacă se dorește, întotdeauna rămâne opțiunea fiecărui om în parte. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.